calitate de domnice. Biletul meu scrie Edul cel mic și, după cum știm cu toții, este cel mai mic dintre copiii Caprei. Ceea ce mi se pare mie interesant aici este că, la prima vedere, aș fi fost tentată să cred că frații mai mari trebuie să aibă grijă de frații mai mici și ei sunt mai atenți la ceea ce, la îndemnurile mamei, dar, în schimb, în această poveste, chiar cred că Edul cel mic a fost discriminat de cei mari, pentru că nu i-au acordat importanță când acesta le-a spus că trebuie să o asculte pe mama lor, nu avea voie să deschidă ușa lupului. Însă, ei nu le-au ascultat și, ca dovadă, au fost mâncați, au fost omorâți de lup. Mi se pare că ceea ce se întâmplă în această poveste, oarecum are și niște aspecte ale realității. În general, oamenii nu prea au încredere în copiii mici, în vezinii familiei și în cei mai mari. Ei sunt mai responsabili. Exact, sunt mai responsabili decât cei mici, așa se consideră. Însă în această poveste mi s-a părut că a fost chiar invers. Cel mai mic a fost mai responsabil decât cei mari. Și mi se pare că Edul cel mic este un exemplu bun pentru noi și ar trebui să ne mai discriminăm pe cei mici. Ar trebui să-i cunoaștem înainte să spunem despre ei că nu sunt responsabili. Ok. Că esențele nu să ține